vizitați, este cel mai mare showroom care l-am văzut de motociclete. Ți-a plăcut la noi? N-am văzut în viața mea să ai toată gama asta. Vezi că pe vremea mea era modă mare cu scutere, erau Vespa și cu Lambretta sau nu știu cum era. Deci cred că Vespa mai există. Nu te-aș vedea pe una sportivă. Nu, sportive nu mi-a plăcut niciodată și nici să merg pe munte cu alea și alea mi-au plăcut mai bătrânești, cum să zic. Și bine, eu sunt și foarte frumos, crap oglinda dacă vrei să te duci să te uiți în oglindă. Bun găsit, prieteni! O nouă ediție Dă-te cu noi, podcastul cu viteză la povești și de fiecare dată vă promit povești interesante. Astăzi alături de mine nu zic canapea, pe fotoliu, să spun pe cine am, nu zic pe cine am, să vă spun așa. Este un om care dacă s-ar face un film, cred că s-ar depăși numărul de episoade de la Tânăr și neliniștit. Cu siguranță este artist, este actor, om de afaceri, motociclist și putem continua mult și bine, dar zic să începem. Astăzi la Dă-te cu noi, Serghei Mizil. Bună ziua! Bine ai venit, Serghei! Ia să încep și mulțumesc pentru invitație. Exact, hai să începem cum se începe, da? Mor pe astea, da. Nu? Da. Trecem peste? Mulțumesc pentru invitație și de-abia am venit. Exact. Și eu să zic așa, tot cu ochelaria care pare arogant. Nu? Da. Că așa zic oamenii, că ești arogant cu ochi. Ți-a luat ochelari că nu vede în platou. Da, nu. Bine, mi-a zis bine de mine. Și îți mai spun ceva. Dacă zice cineva de bine, ce faci? Mulțumesc, da? Mersi. Da. Când se ia unul de tine, ai posibilitatea să te iei de el. Știi cine a inventat asta? Cine? Dan Diaconescu. Fii atent că mi-a spus după aia și mi-a spus când așa și acum stau așa. El îmi scria alea nasoale ca să-mi dea foc. Serios? Da. Era un fel de fitil, ațățăm fitilul, nu? Genial omul. Dar zi-mi de unde pornește treaba asta cu ochelarii, pentru că noi în platou, oamenii poate că nu știu de fapt și de drept, avem niște lumini aici foarte puternice. Am un ochi care mi se închide, un ochi care nu mi se închide. Și acum pupila, nu. Și acum să trecem la povestea interesantă din spatele ochelarului. Cum am ajuns să văd că am pupila, așa că nimeni, fii atent că m-am gândit niciodată, nimeni nu se uită bine, eu sunt și foarte frumos, crap oglinda dacă să te duci să te uiți în oglindă. Așa. Mergeam spre Znagovca, acolo stau și vindea o bătrână ciupești pe stradă. La marginea drumului. La marginea drumului, da. Și mai erau câteva bătrâne la coadă, m-am băgat în față, băi, așa, mâncați voi ciupești, mănânc eu. Am luat ciupești, cred că m-au blestemat alea. Așa. Și m-am otrăvit. Pe bune, adică nu? Da, mi-am dat seama că a început să-mi fie rău și am început să beau bere, așa, m-am dus la spital cu berea supată, am pus-o supat ultima bere. Nu cred. M-a dat, dom'le, că m-am gândit să beau mult, să spăl în mintea mea. Dar cu niște apă nu mergea sau? Apă nu, că ruginește. Și a doua zi era un doctor într-o parte, un doctor într-o parte. Când te otrăvești, ai o pupilă mai mică, una mai mare. N-am știut nici asta. Și unul zicea, i-a trecut, unul spunea, nu i-a trecut. I-a trecut și m-a întrebat, dom'le, o pupilă mai mare și una mai mică? Zic, nu știu. Și atunci... Și și-au dat seama. Și-au zis, bă, tu ai o pupilă așa, că de asta, eu vedeam că cu un ochi văd mai roșu și mai, dacă lumină puternică mă deranjează și asta, dar nu băgam în seamă. Da, iată, că de ce se poartă ochelarii heliomați și de ce sunt atât de negri, da, nu e arogant, e chiar mișto omul, are o problemă de sănătate cumva. Da, și spuneam, dacă vreau, porc cum vreau eu. Și dacă porți cum vrei tu, exact. Cel care cântă orb nu poartă ochelari și el nu vede. Exact. Cum îl cheamă? Exact. Haideți să vorbim astăzi putem să vorbim de multe, că de-aia ziceam, dacă s-ar mai filma vreodată și te-ar lua actor în Tânăr și neliniștit, cred că... Am 8 filme artistice. Categoric. Dar am putea să facem, cred că, vreo 20 de filme doar cu tine. Numai pușcăriași. Și cu subiecte diferite. Da. Cum e... Vreau să vorbim de motoare astăzi. Vreau să vorbim de motociclete, de pasiunea asta așa pentru motociclete. E și membru într-un club. Da. Vorbim astăzi mult. Hai să începem cumva... Onorific. Cum? Onorific. Onorific. Categoric. Cum a început pasiunea asta pentru motoare? Și de când? Tot timpul am avut, și când eram mai mică, scutere, astea.
Vezi că după vremea mea era modă mare cu scutere, erau Vespa și cu Lambretta, sau nu știu cum era, deci mă gândesc acum. Cred că Vespa mai există. Da, categoric, scutere. sigur. Și mai era și unul noi cu și L. Păi cred că aveți, și mai era, nu știu, alea care au stat. Și după aia mai erau unele franțuzești care aveau un motor în față care ridicai, nu mai știu cum se numeau alea. Nici eu nu știu. Cred că mai sunt și acum alea. Că eu nici nu eram când erau. Dar erau unele care aveau motor în față și ridicai și mergeai ca un fel de bicicletă, dar puneai și motorul ăla. Solex, nu mai știu. În fine. Și mi-au plăcut după aia și după aia am avut boală la motociclete astea. Mi-au plăcut cel mai mult la Harley Davidson. Pe vremea mea, cum erau cu alea, că erau toată perioada aia care... Bine, și de personalitate, filmele... nu te-aș vedea pe una sportivă. Nu, sportive nu mi-a plăcut niciodată și nici să merg pe munte cu alea, și alea mi-au plăcut mai pe stradă, așa, și mai bătrânești, cum să zic. Și până la urmă, eu recunosc că consumând, am zis să-mi iau una nu pe 2 roți, să-mi iau una pe 3 roți, că e mult mai stabilă. Pe 3 că e mai safe. Da, e mai safe, mai ales la vârsta mea. Bine, da, bănuiesc că nu te urci. Dom'le, nu te urci, dar te împinge unul. Fără să vrei, așa. Nu, dom'le, nu te urci și nici nu recomand să vă urcați. Pe lângă motoare și un iubitor de mașini și de toate, cu tot ce înseamnă motor, ai și șalupe și dar mașina tot genul ăsta, adică tot timpul am avut boală la Mustang decapotabil, la mașini decapotabile am avut tot timpul boală. Păi decapotabile erau și pe vremea când erai foarte tânăr, cu gajicile în spate. Am avut tot timpul mașini decapotabile, am avut. Atracție cu mașinile și cu motocicleta? Nu atracție, nu, așa mi-a plăcut mie. Da, din partea feminină. Dacă le-am atras, sunt și foarte frumos. Păi nu. Bani în gură și vin toate. Dar cum e că, de fapt și de drept, vorbim de om de afaceri, de nu știu ce, ești de fapt și de drept un artist. La bază sunt artist. Ești un suflet de artist. Eu am terminat arte plastice, am terminat pictură. Hai să povestim, că nu știu dacă... Unii chiar că nici nu cred, Serghei Mizil, artist. A pictat. Ce a pictat la domn? De ce nu spun? Că îți explic de ce. Când am mers la toate emisiunile și am zis toate imbecilitățile care am făcut, toată lumea, am rating, am înnebunit și cu toate... Ce vorbesc eu și toate așa. Au avut ideea să fac o emisiune că sunt pictor. Am terminat cu Ciucurenco, unul cel mai mare pictor al României. În fine, și când am făcut din expoziția asta, am avut rating aproape 0 și toată lumea, dă-te bă, că ți l-a pictat altcineva, că n-ai pictat tu, că ce. Și atunci am renunțat să mai spun chestia asta, cu toate că mi-ar fi plăcut, după mintea mea, să fi trăit din pictură. Foarte puțini oameni am văzut în viață care au reușit în viață să facă bani din ceea ce le place să facă, înțelegi? Pasiunea lor. Pasiunea lor, da. Ce-ți plăcea să pictezi? Eu pictam mai spre figurativ, puțin și mai colorat așa, spre natură moartă, peisaj, portret. Și eram foarte bun și la culoare, eram foarte colorat. Erau atractive, erau comerciale, le-ai și vândut de altfel. Le-am vândut pe toate, da, una. Unde ai vândut picturile? Multe din străinătate. Că am avut o chestie, că în țară, înainte, nu vindeam că eram băiatul ăla și îmi vindeam afară, după aia, după Revoluție, iar nu vindeam că eram băiatul ăla. Pe zi, când nu mai sunt băiatul ăla, mă, în cava și gura voastră, că tot timpul sunt băiatul ăla, am ielit, s-a dus, ce plec. Și timpurile alea au trecut? Da, lumea așa e, dar până la urmă eu m-am obișnuit și chiar m-a interesat. Mai ai momente când pictezi? Nu. Deloc? Nu. Când a fost ultima oară când ai pictat? După Revoluție am pictat, le-am vândut. De ce n-am mai pictat? M-am apucat de afaceri și în România este o junglă, nu este niciun fel de stabilitate, adică ca om de afaceri n-ai niciun fel de... Nu poți să-ți faci niciun proiect ca om de afaceri din niciun fel de punct de vedere. Ba-ți dă o lege, ba-ți cade valuta, ba-ți crește valuta, ba-ți mărește aia, ba nu mai ai voie să vinzi, ba nu ai voie să faci. Adică fac tot felul, bat 1100 de controle. Eu vrăjeala aia că stai să pictezi, beata, astea sunt povești, sunt filme. Când stai să pictezi, trebuie să te gândești asupra ceea ce faci tabloul respectiv. Și nu poți să mergi acasă să te gândești sau stai la atelier să te gândești cum pui culoarea, cum faci compoziția asta când te sună. Eu, băgându-mă în afacere, a venit garda, a venit primăria, a venit sanitar veterinarul, a venit sectoristul, a venit ANAF-ul, a venit MANAF-ul, a venit că veneau toți. N-ai cum.
Pentru că la noi sunt în așa fel sunt făcute toate chestiile astea că nu poți să lucrezi corect. Dar trebuie. Păi n-are cum, dacă lucrezi în domenii care lucrează, dacă lucrezi corect, te închizi. Pentru că erau făcute așa fel încât să vină să te jepcănească, ori să-ți ia bani, ori să... Ce mai e în așa fel făcut încât tot timpul trebuie să fii la mâna lor. Hai să ajungem din nou la motoare. Când ți-ai luat permisul de motor? Am permis mai de mult, dar acum la ăsta care l-am acum nu se mai permise. Asta poți să mergi cu permis de mașină. Da, păi este frumușel pe 3 roți, un Harley frumos, ți-am să pleci la plimbare. Adică eu merg cu ăsta mai mult pe la Snagop acolo, având boală și la mașini capotabile și ăsta e mai plăcut, mai ales prin pădure, prin alea mergi, nu merg cu viteză, merg încet, recomand să nu se meargă cu viteză cu motocicleta, mai ales și în România este jale. Am venit acum în București. Pe cine merge cu motocicleta în București acum? Păi acum că e frig, nu, dar cu siguranță... Nu, cu gropile vorbesc. Cu gropile, N-ai absolut, cum, e exclus. Trebuie mai întâi să asfalteze și apoi nu scoate motoare. Exclus. Deci am prins zone în care erau... Acum am venit că nu vin în București în partea asta. 20, adică mergi cu 5 la oră printre ele, adică ceva îngrozitor. Și mai e o chestie, în România nu există cultura asta, adică afară sunt protejați, ai văzut dacă mergi în Italia cum se strecoară cu motociclete, cu motoretele, păsăruțele aia, cu toate alea. Adică vorbim de oameni civilizați și oameni educați. Civilizați, da, la noi nu. Adică la noi nu există civilizația asta să-l lași pe ăla cu motocicleta sau să ai grijă că sunt și motocicliști. Sau să ai grijă că în afară de tine pe stradă mai e și altul. Absolut. Și nu e chestia asta, adică nu sunt obișnuiți să fie atât de multe motociclete. Bine, și n-au fost. Acum, în ultima perioadă, au apărut foarte multe motociclete. Și din cauza traficului și aglomerației. Că... Și din cauza traficului și aglomerației, da, absolut. Adică acum cu o motoretă te descurci mult mai repede în București decât cu mașini și cu parcare și cu absolut tot. Ai recomanda unui tânăr să-și ia motocicletă? Motocicletă mare unui tânăr nu. Nu are motocicletă, că nici nu o să poată. La 16 ani poate să-și ia un anumit la tip de 16 ani motocicletă. să-și ia un scooter asta. Motocicleta, dacă nu ai o disciplină și dacă nu ești destul de matur, este foarte, foarte periculoasă. Adică un accident cu motocicleta nu se compară cu un accident cu mașina care intri. Deci... Ești cât de cât safe. Poftim? Ești cât de cât safe în mașină. Da, adică motocicletă, dacă ai căzut și un tânăr mai teribilist, vor să facă o combinație, adică am avut un caz în familie și de atunci sunt destul de circumspect cu chestia asta, să dai la un copil sau un tânăr o motocicletă. Da. Că tot vorbim de stradă, cum ți se pare infrastructura la noi? E potrivit, nu e potrivită, cred că nici pe 4 roți, dar aminte pe 2. Absolut. Și ți-am spus, nu există civilizația asta, adică afară îți dă prioritate, te lasă, ai văzut cum să strecoară, cum la noi au boala asta care n-am înțeles niciodată, dacă el are prioritate. Și bași puțin nu te lasă, ai văzut că afară a băgat botul, a lăsat în 3 secunde, nene. La noi claxon și acum mă uitam. Era unul săracul din provincie care era pe un culoar de stânga și nu știa Bucureștiul și vrea să intre pe culoar de dreapta, făcea semnal. Bunul spatele, bă, dacă nu la claxon de la nebunit, că mi-a zis, băi, dar ești nebun, unde să se ducă dacă e bară în bară, ce facă, să o ia mașina, să o arunce. Vezi că nu e din București, a greșit omul. Lasă-l, claxonul s-a dus 10 metri și a stat la bou. Mori când îi auzi pe ăștia claxonând, să dea din față și de fapt și nu dau prioritate la afară, ți-am spus că îți dă prioritate, mai ales dacă te vede pe motoretă sau pe asta și pe mașină. Apropo de ce se întâmplă... Și mai e și o chestie, stai puțin, că și aici sunt turbat. La noi dacă stă poliția și te vede, te-a luat afară, dacă e aglomerație, te vede poliția că te-ai dus, chiar dacă n-ai voie, te lasă să te duci să decongestionezi situația. Da, asta înseamnă, de asta vorbeam de civilizație. Civilizație și o cultură. Bine, la noi când au apărut motocicletele, când au apărut în Italia, sunt de când e Italia, nu că ei sunt născut, da. Eu am prins în Italia când n-avea voie să meargă ele, le dădea voie Vaticanul să meargă cărare, mergeau pe o parte. Știi lucrul ăsta? Nu. În Italia, când aveam eu 20 ceva, când mergeam afară, făcând parte din burghezia roșie, deci femeile nu aveau voie să încalece, nu dea voie biserica să încalece pe motocicletă sau motor. Și mergeau pe parte. Mergeau pe parte, da. Da, ce tare. Incredibil. Chiar vorbeam zilele trecute cu Fimi, îmi pusese o întrebare, dar de ce nu putem să scoatem limita de viteză pe autostradă? De ce nu putem să scoatem noi în România limita de viteză, Serghei?
Dar nici afară n-au scos-o. Să știi că și Germania, care n-avea limită, deci au băgat 90%, au băgat limită. La noi, în primul rând, că n-avem cum să scoatem, pentru că la noi E junglă. e junglă. Suntem needucați. Păi nu avem niciun pic de educație, dar nu numai în asta, nimic. Și gândește că eu mă uit acum, au făcut autostrada asta, bă, nu știu, suntem cretini, au făcut autostrada București, că pe asta merg stâng la Znagov, București, care nu există benzinărie. Da. Cum să ai autostradă fără benzinărie? Cât de idioți suntem, nene. Păi gândește că vine un străin care habar n-are că pe autostradă nu există benzinărie. Și nu-și ia. Și rămâne pe ce faci? Și nici nu poate să staționeze, că e autostradă. Păi să duci acolo, dar cine îi dă benzină? Cine oprește să-l ajute? Cine oprește? Și cum îi dă benzină? Nu s-a gândit nimeni la chestia asta. Am zis, bă, dar nu se poate așa ceva. Adică cum faci o autostradă care nu are benzinărie? Bine, apar tot felul de semafoare, de sensuri giratorii care n-au niciun fel de... Da, nici asta nu prea înțeleg. Că, de exemplu, multe localități au făcut din 10-200 de metri. Bine, asta le înțeleg, pentru că și-au luat banii primarii. Nu, aici are o logică. Dar să nu pui benzinărie. Dar, în fine, și nu există, adică, cum să spun, suntem foarte agresivi. Dacă stai la un stop, ți-am spus cum te-ai băgat, cum ai făcut sau cum ai găsit ceva, 20 te claxonează sau te înjură. Mai e o problemă care n-am înțeles-o în viața mea. Eu am stat mult pe afară. Ai văzut că afară, dacă se lovesc, se dau jos, își dau bună ziua, accident ușor. Își dau cartea de vizită, au plecat și la revedere. La noi se scuipă, e femeie, stare să o bată, să-l bată pe ăla, să-l facă pe ăla, să iau la bătaie. Ce înseamnă asta? Că sunt necivilizați, nu? Și am mă jur, tu vorbești, bă, care ai făcut toate nenorocirile de civilizație, dar pe mine, bă, ai greșit, că doar n-ai vrut să îți lovești și mașina ta și alul ăla. Categoric. N-ai vrea să-ți pierzi toată ziua că ai făcut un accident. Da. N-a vrut nimeni, s-a întâmplat. Hai să vedem cum o rezolvăm. Și legile cum sunt, acolo ai dat cartea de vizită, bine, și asigurări, dar la noi asigurările ce sunt? Asigurările îți iau banii și când trebuie să-ți dea, știi cum e. Nu mai zic. Cum e stilul tău de condus în trafic? Mă, eu merg încet. Adică merg... Ai mers dintotdeauna încet sau mergi acum? Dom'le, am mers, eu știu că sunt un om sincer și recunosc că am mers întotdeauna încet, deoarece eu consumam la volan, ceea ce nu recomand la nimeni. A fost o perioadă când nu consumam... faceți ca Serghei, nu da? faceți ca mine, că nu mi se întâmpla nimic. Și atunci am văzut că merg și așa, mai bine merg încet. Și respect regulile. Adică era stop, chiar dacă aveam 2-3 beri mine, stăteam la stop. Cum se stă normal, dacă e stop. Cum se stă, da, de frica să nu fac vreun accident. Spune-mi, numele Mizil, că a avut o greutate destul de mare, cum a fost să stai în umbra acestui nume mereu? Dacă vrei să spun ceva cinstit, eu am exploatat comunismul și numele și asta, că n-am fost nimeni pe partid, nici asta, și am văzut că pot să fac tot ce vreau. Nu te acceptau, cred că. Nici nu m-a acceptat nimeni, am văzut că pot să fac tot ce vreau și am făcut și nu-mi pare rău. A fost cu două tăișuri, și bine și rău. Numai pe noi ne cheamă așa. Deci... am avut multe probleme înainte, ți-am spus că cu pictura, cu alea, am avut avantaje, că sunt un om care recunosc după Revoluție, am avut avantaje, omul a fost foarte bine văzut și de oamenii politici care au venit după. Înțelegi? Având același nume, având o groază de afaceri și de astea, când spunea, ești așa, da, ești băiatul ăla, da, am avut foarte multe uși deschise. Fantastică chestie. Deci, înainte de Revoluție nu m-a interesat, că nu făceam nimic de schimb roșie, decât la Atene Palace, la Pescăruș, la Lido, la baruri, că nu prea mă interesa, dar după aia am avut avantaj. N-am avut o relație prea bună cu el în timpul ăla, după Revoluție am avut o altă relație, că ne-am înțeles unul pe altul, el nu mă înțelegea pe mine, eu nu înțelegeam pe el, eram două firi diferite și eu vedeam altfel situația, el vedea altfel situația. Zi-mi așa, acum suntem să facem o paralelă, că știi foarte bine și zona de comunism din epoca de aur, cum se numea, și cum suntem în momentul ăsta. Făcând o paralelă, în ce zonă suntem? Suntem mai bine, suntem mai rău? Cum o vezi situația asta?
o parte de populație mică o duce mult mai bine, o mare parte de populație o duc mai rău. Mă refer la oamenii normali, la asta, adică ce a făcut ăștia la Revoluție și au făcut cea mai mare căcănărie Iliescu și coaia lui, acum tot am ierlit, nu mai are nicio problemă în afară că au omorât oamenii la Revoluție, dar nu intrăm în asta. Ce se întâmplă? Nu mai există școală, nu mai există... Gândește-te că ăla a făcut o țară întreagă care ăștia n-au putut să o vândă și eram printre cele mai industrializate țări și făceam absolut tot în momentul de la capăt, numai cu românii. Cu ingineri români, cu școală română, cu asta, care acum nu mai există nimic. Mă uitam acum numai să duc doctorii în spitale. În asta e ceva îngrozitor. Adică am văzut spitale în orașe mari în care mierlești cu zile, nene, nu e nimeni. Mă uitam la Constanța, acum era un reportaj de o spitale care stătea o femeie care nu mai găsea niciun doctor, dar oraș destul de mare. Adică erau niște chestii care erau foarte bine stabilite și plus că oamenii aveau stabilitate. De ce? Că și aici spun că mă întreabă ăștia de ce, că am văzut statistici, 80% din tineret regretă perioada aia. Pentru prostia ăstora, că au mâncat căcat că tot ce a fost atunci a fost rău și părintele lui spune, n-a fost, bă. Eu eram la 23 august, aveam casă, mașină, mi-am ținut copiii la facultate, le-am luat casă, mașina, acum nu pot să plătesc întreținerea, chirie. Deci ei trebuiau să ia ce a fost bun și ce a fost rău să dea la o parte. Adică ce era nasol atunci era cel mai nasol din punctul meu de vedere, că n-aveai posibilitatea să ieși, eu ieșeam, eu vorbesc de așa, și n-aveai posibilitatea să te informezi. Cum e acum. Da? Acum ai apăsat, vrei să te duci la Discovery, la orice vrei tu, intri pe telefon. Acum am căzut în extrema alaltă. Că atâtea fake-uri și pe copiii ăștia nebunesc care nu mai ies din telefon. E ceva îngrozitor, nene. Una la mână. A doua, acum, este cenzura mult mai mare decât înainte. Care nimeni nu-și dă seama. Nu te lasă să vorbești absolut nimic. De politică, de nimic. Oilor, veniți cu acest... Pe online se vorbesc o grămadă și mă oprește în 3 secunde. Și acum se oprește, da. Păi nu că și acum te oprește în 3 secunde. Deci au pus roboții dacă folosești cuvânt holojan sau ce folosești sau așa, poc, te-a oprit. Ultima oară pe TikTok, acum o săptămână, m-am oprit și de ce? Că sunt static. Nu mai știu ce să găsească. Pe ce vrei? Să săr în microfon, să dau din cap, să scot limba, să... Deci inventează orice căcănărie, care nu e corectă, bă, frate. Dacă e democrație, lasă-mă să vorbesc care e părerea mea. Nu jigni, e adevărat. Da? Dar eu n-am zis nimic jignitor. Eu m-am luat de niște chestii care nu-mi convin. Că acum, de exemplu, ultima, că n-a stat la conferință după ce a plecat să bea șprițuri. Și ăla cu tupeu m-a costat 5.000 de euro masa. Pe cum se costă 5.000 de euro? Că ești om politic, mă. De unde ai tu 5.000 de euro? Pe unul are 5.000 de euro de salariu tot anul. Corect. Adică dacă spui ceva, bă, ori e democrație, nu e democrație. Plus că ce democrație, ce s-a întâmplat la alegeri și la astea, dar sărim de la motociclete în alte părți. Dacă vrei să nu? Adică nu există în istoria democrației să anulezi un vot fără nimic. Și după un an de zile să spui nu știu de ce, că așa vreau eu. Cel mai important în democrație ce e? Votul. Că ăștia habar n-au. La american bine, dar pe nu și doar în găos pe tineri ăștia, că nici nu merg la vot, că eu mă cer. Bă, de ce mergeți la vot? Că oricum e viitorul țara voastră, vă interesează și după aia plângeți. La american, dacă faci o infracțiune mică, îți ia dreptul la vot, care e o chestie foarte nasoală. La noi, dacă ești primul tânăr, bă, ți-am luat dreptul la vot, să fii sănătoși tu și măta. Da. Muri mi-ar măta, nu mă duc oricum. Da. Democrația asta e prost înțeleasă în România? Ne-a adus bine sau ne-a adus... În primul rând, din punctul meu de vedere, mamă, dar ce subiecte mă bagi, la noi s-au întors valorile. Adică n-a mai contat omul de știință, doctorul, profesorul, universitar sau asta, a contat banul. Care afară nu e așa. Afară un doctor, dacă e doctor adevărat, are 10, 15.000, 20.000 de euro pe lună. La noi, ce să aibă? Că de-aia pleacă toți afară. Înțelegi? Acolo există sindicat, nu poate să facă un doctor 10 operații pe zi, că nu-l lasă, că obosește. Înțelegi? La noi, abator. Și la noi s-a întors toată chestia asta. Au apărut profesorii, nu mai există, oamenii... Ne tragem de șireturi cu ei și dacă există... Bă, dacă ai bani, faci orice. Îi filmăm... Nu vorbesc de ăștia, eu vorbesc de profesori universitari, adică de oameni care fac ceva. O mare parte dintre intelectuali s-au dat cu
s-au vândut din punctul meu de vedere. Și au luat toți și sunt tare în subiectul ăsta, au fost împotriva României. Că ăștia, când veneau de afară, ne făceau că cerșim, că suntem așa, că suntem așa, că suntem așa. Și își luau bani grei cu toate fundațiile astea și cu toate ONG-urile astea și toate găinările astea care sunt. Înțelegi? Și eu am avut o chestie când am văzut că eu fiind artist, pe vremea mea, artiștii trăiau de sute de ori mai bine ca acum, nici să compară. Acum ne-a trecut la meșteșugari. Și pe mine ce m-a deranjat că au venit oameni cu școală care au tăiat chestia asta. Adică ăla, care ziceau că e așa, ăla aveai complet altă deschidere aveai ca artist față de acum, ești nimeni. Eu vreau ca artist plastic, ca pictor. Hai să vorbim de actorie, că tot ziceam eu că am putea să facem filme și s-ar putea face filme cu tine, la ce experiență ai de viață și câte povești există cu tine și pe net și peste tot. Ai putea să faci un serial bine de tot. Zi-mi de filme, că știu că ai ceva proiecte noi, dacă nu mă înșel. Nu. Am făcut ultimul, îmi pare rău că m-a chemat să joc la Bendeacla, asta ultimul care eu sunt disperat după genul ăsta de filme și eu zic că cele mai tari comedii care le-a făcut Bendeacla le-a făcut în Căsătoria am jucat, care era, dar rol mic că l-a avut așa și în ăsta trebuia să joc să fiu așa băieți de oraș și îmi pare rău, dar eram la Neamărin la filmare și n-am putut. Am 6, 7, 8 filme și am unele cu rol principal, mai multe. Ultimul care a fost, care eu zic un film foarte tare în regia lui Cătălin Saizescu, se numește Visul și o poveste reală din pușcărie cu niște actori extraordinar de tari, în afară de ăștia mai bătrâni ca Magda Catone, Nicodimu Ungureanu. Am cunoscut niște actori tineri foarte, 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 foarte buni. Logican, Lupu, care am avut plăcerea să joc cu ei în filmul ăsta și mai mulți, nu numai ei. Nosfe Dumnezeu să le a murit, băiat tânăr, și filmul este foarte, foarte tare și este cu Mircescu, foarte bun, care a jucat și în ăsta, Clanul și cântă, adică joacă și în astea muzicale. Un film care mie mi-a plăcut foarte mult, bine, sunt șef de pușcărie, nu mi-a plăcut finalul. Dacă vrei să spun că l-au difuzat, eu am prieteni când m-am venit niciodată și din, cum zic ăștia, lumea interlopă, de unde se interlopă, ca o tâmpenie. Și erau acolo și eu la un moment dat trebuie să evadez și spune: bă, a dormit Gaborul și fraierul n-a evadat. E film, bă, băule. Și un caz real și un film foarte, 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 foarte interesant. Bine, toate sunt foarte bune, dar asta a fost ultimul film lung. Ești cu minte, respecti scenariul sau îți mai bagi nasul? Prima oară m-a luat în film și s-a uitat la mine. Înțelegi? Adică majoritatea au adaptat după cum vorbesc eu. Mm-hmm. Pentru că majoritatea care au scris scenariile, cum să spun, ei scriu cum scrie un om cu carte. Corect. Infractorul nu vorbește cu carte. Trebuie adaptat. Lasă să se... Da. Și atunci se uitau la mine și cum vorbeam eu și zicea: bă, vorbește ca tine, nu mai vorbi ca acolo. Ți se potrivesc? Crezi că ți se potrivesc astfel de roluri? Ai vrea să joci altceva? Bă, cred că aș putea să joc orice, dar nu cred că mi-ar place. Nu ai personaj bun, nu? Acum ce să mă facă? Să mă facă doctor, ginecolog? Ce să mă facă? Să o violez pe aia? Nu, motociclist, poate. Da, tot rău. Tot rău. Da. Păi e clar că nu îți dă o sportivă pe circuit. Primul care mi-a dat rol a fost unul cel mai mare regizor ai noștri, Mircea Danieliuc, care m-a urmărit. A fost și foarte interesant. Mi-a propus rolul, la început nu am vrut. În fine, că trebuia să citesc atâta. Acolo mi-a fost foarte greu pentru că
I-a fost frică că o să plec și că costă foarte mult o zi de filmare și mă ținea ca la pușcărie. Unde e Serghei? Nu sări Serghei? Că mi-a zis, bă, nu-ți rup mâna, că nu mai pot să filmez, în fine. Dar un film foarte interesant și el a văzut primul. Că mi-aduc aminte de o replică. Eu eram combinat în film veneam de afară, normal, cu cocaină, cu ce vrei să vin. Și în film venea cu în film veneam în cocaină și în viața reală m-a prins în genere. Tăiem la montaj, nu? Dar nu faceți ca mine. Și o suna pe gagica mea, care era combinată cu un prieten de-a meu, în fine, așa, în filmul ăsta, Mariana se numește, și ăla vorbea, de ce sunt mă la ora asta, că nu e bine, adică vorbea ca un intelectual, că mergea de un intelectual. Și zic, lasă-mă să vorbesc cum, aș vorbi eu dacă ar suna-o pe gagica mea ce mai putea. Deci eu sunt tu, mă, că pun mâna pe tine, că te mai bine pe tine decât pe ea. Adică zi așa. Da. Noroc că emisiunea e dată seara reluare. 20, că altfel... Băi, și pe asta am o boală. Că nu mă lasă să înjur. Așa. Și de la televizor și mă oprește și mi-a tăiat, eu n-am monetizare. Eu fac și 3 milioane de vizualizări pe ăla, nu pe Instagram, pe toate nămoalele astea, că abar n-am, că am telefonul ăla, se ocupă și nu am niciun ban, că mi-a tăiat. Bă, dar toată lumea, dacă te duci la stand-up comedy, toată lumea înjură. Nu-i deranjează. Dacă vezi filme românești și ei și ele, mai ales astea noi, toată lumea înjură. Eu de ce n-am voie să înjur, mâncați-aș gurat? Ne văd copiii acasă. Suntem. Păi și dacă copilul stă la stop, mergem acum la stop să vezi că toată lumea își bagă și o scoate și în grop și în stop și nu că nu pleacă din față? Nu suntem asumați? Păi bă, dar așa vorbim noi românii. Că noi înjurăm. Și americanii înjuri. Păi lasă, nu? La 2 zile fac mac. Noi băgăm, nu? Sună mai bine în engleză decât păi în de ce? Că noi suntem francofoni, adică mai bine... Sună mai bine în altă limbă decât în... Dacă te duci la școală, dacă vezi cum vorbesc copiii... Nu sunt îngerași? Și un avantaj, nu. E un avantaj. Eu tot timpul am înjurat în casă. Că așa vorbesc. Am făcut toate băuturile, toate alea. Când au mers copiii mei la școală și când spuneau prin WC, bă, ai auzit de aia, suntem sături cât își bagă tata, nu. Deci n-a mai fost o chestie... Nici nu mai vor să încerce. Știi care e chestia? Că dacă nu-i dai voie după creierii mei, dacă nu-i dai voie să facă ceva, el aia face. Că să gândești, bă, de ce nu pot să văd asta, să fac asta? Corect. E o tâmpenie. Nu înjura la televizor când toată lumea înjură. Adică niște imbecilități, din punctul meu de vedere. Alții poate și nu, dacă apar eu pe reclame la joc, joacă lumea. Dacă nu sunt eu, nu mai joacă lumea. Lumea joacă de când e România. Eu vorbesc la noi. Și nu numai. Și eu vorbesc de România. Pe timpul lui Ceaușescu, când avea cum să joace și alea și să termina barbutul și asta, mergeau în parcare și alegeau la Eva numere cu soț sau fără soț. Și pe ale numărau, care avea mai mult, lua banii. Noaptea. Deci tot timpul la noi, dacă te duci la orice curs, să joacă barbut, nene, că ăsta e sportul național. Nu e nici oina. Ai văzut vreun teren de oină? Că ei zic că oina e sportul nostru național. Dacă mergi la orice curs la bloc, să joacă barbut. Nu? Pe ce? Și aș vrea să văd ce copii joacă oina acum. Păi nici joacă de oină, nici sport național. Cred că unii nici n-au auzit. Nici n-au auzit. Păi bineînțeles, niște imbecili. Ți se pare că suntem o nație fake așa? Adică ținem foarte tare și pe, și pe rețelele astea de socializare. Bă, eu am o boală și pe toate astea. În primul rând că foarte mulți au început să vorbească cu cuvinte din engleză. Care pe mine mă calcă pe nervi. Două în română, două în engleză. Da, dom'le, și spune asta, bă, dar vorbește, bă, românește dacă suntem în România, nu? Și ăla vorbește acolo. Și mai ales dacă ești plecat de un an, 2 în afară. Nu vorbesc de aia care vin, care vor stricat și la noi acasă și aia nebunesc din prima. Înțelegi? Dar nu la noi aici, deci au început să bagă asta. Plus după aia luăm Valentine's Day. Ce e cu Valentine's Day? Dragobete. De Dragobete, da, că e al nostru. Aia cu Halloween, adică halim toate astea de afară. Eu am bolă și pe asta. De ce crezi că se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că n-am avut înainte și acum... Nu, că suntem o mare parte dintre noi suntem, în afară că suntem papagali, ne-au și dezrădăcinat. Pentru că nu mai păstrăm tradițiile noastre,
mâncarea noastră, cultura noastră se mai păstrează prin anumite zone ale României unde este superb, în zonele de munte și Săpânța și toate alea și toate alea și toate alea. Restul toți, tu nu vezi că toate restaurantele, eu nebunesc că mergi și scrie cum se numește în italiană, bă, dar nu sunt în Italia, în Italia scrie în românește cum mănânc eu. Și toți au nebunit, au dat, acum au căzut, mie pare mie că au căzut. Că toți, eu am avut restaurante și italienești, că de-aia m-am și... Bă, frate, dispăruseră româneștile. Acum au revenit românește pentru că, până la urmă, lumea tot românește mănâncă, mă. Că nu pot să mă duc, că scria geometria din fromaj și pe merge vine unul, ce geometrie, mă, te și scuipă. Așa e poporul român, vorbește. Lasă să sunt. Să se exprime. Lasă, da. Înțelegi? Și am terminat toate chestiile astea, că asta mi pare acum când văd că mai păstrează folclorul și tradițiile și hainele și casele alea și toate chestiile astea și toată lumea a fost foarte... Am avut o perioadă în care toți erau fascinați de ăștia care pleacă și de Occident care vine. Ce e, mă, ăla? Că vine la Izugrav acolo sau nu e o meserie nasoală sau eu știu ce e acolo. Venea aici toți dădeau pe spate când venea. La mare venea cu, îl costa, venea cu 200-300 de mășchi de acolo și toți erau pe jos. Stai, mă, că ce e? Eu sunt mai șmecher decât ăla. N-am halit niciodată chestia asta. Eu când mă duc acolo, de ce? Că am boală mare părinți, că m-au și arestat pe acolo și am avut și problema asta, că mă întrebau tot timpul că dacă sunt turist să vorbești germană. Păi deci dacă tu ești turist la mine, neamțule, muri mi-ar vorbește, bă, românește. Eu așa aș face. Eu te pun la mine în țară să vorbești românește? Păi, bineînțeles, ea vorbește românește, mă, altfel nu mânca. Păi ce să vorbesc dacă nu? Eu sunt turist. O perioadă n-am mai fost turist. Hai să vorbim un pic de perioada aia. Nu cum vorbim, e să dom'le, fii să fiu ce? Să fii închis, de exemplu. Cum e? Păi nu m-am închis mult, am stat doar în cercetări. Da. Hai să trecem să ajungem la motociclete. Cred că suntem singura, nu știu dacă mai există undeva, dar noi când te duci la școală, să faci școala moto, școală de auto, cred că suntem singura țară care te întreabă ai mai condus? De unde crezi că ni se trage? Așa te întreabă? Păi așa întreabă toți instructorii. Ai mai condus? Te-ai mai urcat? Păi nu știu unde vine, că înseamnă că o ducem foarte mult fără carnet. Așa o fi? Păi dacă te întreabă... Nu știu, că la noi e foarte bine, dar aici sunt de acord cu școlile care sunt, că la noi se fac școlile foarte serios față de americani, care te pune să mergi drept, îți dă aia, ți-a dat ăla și mergi și vii și faci nenoroci. Bine, la ei nu faci ca autostrăzi, dar vii după aici și te faci barză. Adică la noi, la circulația care o avem și la astea, eu zic că școlile noastre sunt foarte bune, instructorii sunt foarte buni și trebuie să faci o școală adevărată ca să conduci în România. Pentru că nu e civilizația, o repetăm, nu e civilizația afară, nu te lasă, nu există. Și plus ce se întâmplă? Vezi că și la noi mai e o problemă. Suntem, cred că singura țară care mai avem copaci, în care mor sute de oameni, domne. Te-ai gândit la varianta asta? Șosele cu copaci, afară nu mai există șosea cu copac. Acum ar veni activiști și ar zic, cum tai copaci acum? A zis Serghei să tăiem copacii. Păi da, mă, dar fac autostrăzi. Și luminate ar fi bine. Avem părți din autostrăzi care nu sunt luminate. Eu când am fost prima oară în Olanda, acum 500 de ani, că sunt broască testoasă bătrână, ei aveau și încălzire în autostradă să nu înghețe și primarul nostru a zis că am dat prea multă sare și că nu mai putem merge în București de la sare. Dă-mă piper să mergem. Doamne, iartă-mă cu sarea ta. Apropo de treaba asta, sunt anins un pic și sunt străzile nenorocire. Peste tot. Băi, eu n-am văzut în viața mea, că eu nu vin în partea asta. Eu vin de la Znagov în nord. Dar la Znagov cum sunt autostrăzile? Nimic. Cum e? Nimic, niciuna ruptă. Pe la Nada cu sare. Păi nu, cred că asfaltul e altfel. Ăla a dat cu scuipat ce am făcut. Cred că asfaltul e altfel. Hai mă, ce am văzut în București, dar nu câte 20 mergi, faci slalom printre ele, adică nu am văzut niciodată așa ceva. S-a dat mai mult cu sare în București decât la Znagov. Da, pentru că noi suntem ăștia bucureștenii, mănâncă mai sărat. Hai mă, n-a avut ce să spună, mă, ce dracu, mă. Niște bagabozi din unde găsești explicație dacă sunt zone unde dai cu sare și nu sar plombele? De ce sar plombele în oraș, în București?
Pentru că vezi că ei au avut o boală ăștia de afară care ne conduc. Practic n-au vrut niciodată să ridice zona asta. Ai văzut că ei au ridicat zona de Ardeal, care o consideră, care cred că și o vor lua economic la un moment dat. Că toți ăștia că ne... economic, nu mai vine să trage frontieră că e acolo. Înțelegi? Ai văzut că toate autostrăzile sunt în partea aia, aici la noi. Și spre Moldova tot o fac. Înțelegi? Și în partea asta nu e interesat. Ai văzut că a spus Ponta că dacă face București-Brașov, care distruge practic o mare parte din turismul României. Pentru că nimeni nu mai pleacă în vacanța aia să mergi din București la Brașov, că faci 5 ore, naști. Dacă ești gravidă, naști. Înțelegi, până ajungi la Brașov și copilul îl și botezi. Te oprești la o cabană, botează în copilul, că ajung. Copilul intră în clasa 1-a când e vreo școală în Predeal. Să-l dau și eu pe ăsta mic? Să-l dau și eu pe ăsta, că l-am lepădat în mașină, în banca pe spate și a crescut bou. Fără să-i dau să mănânce, dă-l în gura, mă, zic cum a crescut. N-am apucat. Ne-am apucat, da. A subt-o și a crescut. Da, e 100% spumos, Serghei. Păi da, așa e, mă, și Băsescu ne spunea că ce frumos e în elicopter. E frumos în elicopter, nu se poate, mă, să nu faci drumul ăla. Da. Eu am făcut toate 8 ore câte am făcut, că era nenorocire, nene. Și să nu faci o autostradă, și Ponta a zis-o că, bine, și nici cu nu sunt de acord. Deci ne-a făcut, mă refer, că dacă o făcea, l-a aresta. Deci ei nu vor să ridice partea asta, da. Băi, niște chestii care nu pot să le înțeleg, nene. Și autostradă e autostradă, nene. Deci gândește-te că eu acum, stai puțin, ca să fie ce înseamnă autostradă. Eu dacă plec pe DN, la Znagova acum, fac o oră și ceva. Și totuși sunt 2 cu 2. 2 cu 2. Da, dacă merg pe autostradă, fac 11 minute. Deci nervi, carburant, plămânii, inhalezi, înțelegi? Dar vezi că lumea e complet așa. Am făcut de la ambasada chineză până la aproape de Pescăruși, deci sunt puțin mai jos de ambasada chineză, de unde vii din curba acolo, e o biserică, nu știu cum se numește, am făcut aproape o oră și ceva. 1 kilometru și ceva. Toți stăteam și m-am dat jos și am început să ții. Băi, dar de ce stați, bă? De ce nu claxonați? De ce nu blocați ăsta? De ce nu știu ce? Toți, ia stai, bă, tu ți-ți convine? Bă, dar proștilor, și benzină, inhala și tot gazul ăla care stai acolo. Că auzi vorbe, că mie îmi convine. Ce îmi convine? Că steam ca bou, ca ei. Pentru că suntem proști. Eram mic, eram la Belgrad, că ți-am scris, eu ieșeam pe vremea aia, nu astea, și le mărise benzina. N-am văzut în viața mea. Toți din Belgrad au lăsat mașinile, le-au închis și au plecat. A doua zi au dat la jos. La noi, dacă lași 2 mașini și încerci să faci un potez, vin 200 care, blochezi, că eu mă duc să o văd pe mama care naște un kil de brânză telemea, eu mă duc să fac aia, și toată lumea țipă și toți se dau la parte, pentru că nu avem cultura asta. Bă, frate, ia să blocăm toți Bucureștiul. Ce mai făceam, bulangii ăștia cu benzina și cu grăpile? Dacă toată lumea își lăsa mașinile în centru și plecau. Cum au făcut ea? Pe asfalta, ciucă ăsta, s-o comunica cu limba asfalta. Dacă toată lumea știe că face... Ăla a stat 4 ani, n-a făcut nimic, a plecat, la revedere, l-a pus președinte și nu se întâmplă nimic, parcurile, în tot ce vrei, în toate domeniile, nene. Atunci, dacă ei văd că poate, asta fac, nu? Ți-a anulat alegerile, n-a zis nimeni nimic. E cea mai... S-a scumpit motorina, 8 lei și ceva. Dar stai puțin că o fac 10 lei. Dar nu zice nimeni nimic. Toată lumea la volan și eu știi ce am boala mea? Știi ce bine le face? N-au ieșit la vot, mă. Ce mai măriți, mă, la stop când vine cu microfonul să spună se îngrău, fac 5 ore. Foarte bine, mă, stai și fac 200 de ore aici la vot. Pe ăsta, primarul este pus cu 5% din cât suntem. Păi vin și spun, păi cine să votăm dacă ieșim? Hai, mă, asta e vrăjeală, bă. Vii și votezi, nene. Nu ești la vot, nu mai mări pe stradă. Și mai e și un alt mit. Ce să fac? Să votez rău cel mai mic? Asta e o cretinitate. Asta e o cretinitate. Bă, te uiți în primul rând că atât de tâlhar sunt, că afară când eu vot, vine fiecare și face un proiect.
și apare la televiziuni și la mass media asta și spune, băi, eu dacă vin, îți fac, ți-o măresc strada. Da, normal, autostrada. Autostrada, da. Benzile. Da. Te împing de la spate, exact, să poți să pleci în viață. Înțelegi? Adică vin cu un proiect. La noi vin, îl măscărește pe ăla. Păi ce mă interesează pe mine că l-a măscărit pe ăla? Că la tot acolo rămâne. Sau îl pune și mai sus. Asta e nasol. Păi da, mă, vină cu o chestie, bă, frate, dacă vine să fac aia, să fac aia, fac aia. Bă, și n-ai făcut, dă-l, bă, jos. Deci românii n-au înțeles până acum că la 4 ani de zile ăștia sunt la mâna lor și îi mint de 35 de ani. Da, nasol e când te trezești că zici n-a făcut nimic și îl mai votezi odată. Aici mi-a luat cu vedere. Eu nebunesc, nene, când nu că nu fac. Când fac toate căcaturile, cum a fost și Băsescu ăla, când taie totul, îi omoară pe toți și îl votează și a doua oară, bă, mâncați. Păi Iohannis, care, bă, nu că n-a făcut ăla, s-a pișat pe România, nene. Îmbrăcat, eu am spus din prima și mi-au închis toate nămoalele alea, de când l-am văzut. Poate închidem și podcastul nostru. Înțelegi? Bă, să nu facă nimic, să fie împotrivă. Tu n-ai văzut că nici nu m-a interesat să vină, mă. Bă, să vină la Ziua României, nici măcar la aia n-a mai venit, mă. Adică nu l-a mai interesat nimic. Au luat lovele și au tuns-o. Mamă, și când auzea pe toți, vine neamțul. Ce neamț să vină, mă? Păi a venit. A venit, da. A și plecat. A și plecat, da. Da, cu banii. N-ai văzut ce stăreau ea cu tablourile, ce dansa aia. Au dat ăștia că aveam un dans și aia dansa exact ca mine. Și am făcut și șucăr pe ăsta să-mi dea banii, doamna președinte, că dansează exact ca mine. Că ai dansat tu înainte? Sau eu am dansat înainte și a dansat că e maton, am dansat în casă și a dansat negri. Au dat toți la televizor. Folosești mijlocul de transport, mașina, motocicleta, nu contează, ca pe o chestie de pasiune sau doar că te plimbă dintr-un loc în altul? Nu, și că... Pe cu ce am venit la tine? Am venit pe jos? Ca Badea Cârțan? De o necesitate. Ai venit că ai avut treabă. Eu zic că mașina este o necesitate. Dar pleci și așa de plăcere pur și simplu, că motocicleta nu mai cu e motocicleta mă duc de plăcere pe acolo. Dar cu mașina o să mă plimb de plăcere, nu prin păduri, prin Zagov, cum să mă plimb? Păi, acum depinde pe cine ai în dreapta, că poate să fie... Nu, că eu am hidramată și nu pot să o aplec. Intră schimbătorul în gât. Vezi cum mă tentezi? Sau doar să vezi opri cu capul în geam în pădure, înțelegi? Uite cerbul! Și să opri cu capul. De ce te uiți? Pe cine ai luat? Pe cine ai luat? De ce dai din cap așa de la... Mi-am prins cămașa. Îți place să pleci în gașcă sau... Nu mai în gașcă. Nu mai în gașcă. Nu merg nici... Stai să mă gândesc că în viața mea n-am mers nici... Cred că odată că am mers singur eu cu soția. Odată? Dacă am mers odată. Mamă, erai bun la odată în viață. Aici nu e... Păi nu poți. Pe ce să mă duc? Ce să vorbesc cu ea? De mai multe ori. Nu vezi de acasă toată ziua? Păi nu, nici acasă nu vorbim toată ziua, că fiecare stă la nivel... Dar problema e că mă duc acolo să beau un șpriț, să vorbesc. Ce să vorbesc cu ea? Că ea are alte preocupări, are alte... Eu am alte preocupări. E cu din astea, cu nămoale, din astea, că să te gândești pozitiv, să, nu știu, cu ceacle, macle, nu știu, cu știu, stele, așa. La un moment dat acum stăm în fiecare un etaj, m-am dus și a zis că plantele vorbesc cu apa, nu știu, are niște chestii și mi-a băgat niște ficuși de aia în cadă la mine, înțelegi? Și eu am venit seara amator să mă piși, unde am ajuns în grădina botanică, unde nu știam unde sunt, îți dai seama. Nu râde. Ai stricat feng shui-ul. M-a stricat, te-a făcut feng shui-ul cu asta, de unde știi? Să nu știi că știi cu asta. Păi, acum n-a... Bă, are niște chestii bune, că nu se enervează. Păi adică vezi, spune că nu mă bagă ajută așa. treaba asta. Pe mine, da. Păi cum? Și că, nu știu mai că liberul arbitru, n-am înțeles nimic. Da, că eu sunt cine sunt, nu știu. Cum? Cu liberul arbitru? Da. Ce discuții interesante ai cu soția Nu ta? avem! Nu? Nu.
Păi uite, asta cu liberul arbitru Mi-a spus 2-3, am reținut ce am reținut și mi-a fost de drumul meu. Ea de liberul arbitru, eu de... Și adică pe un etaj funcționează cu chakre și cu feng shui și la tine? Păi și acum, că am spus și la mine, am venit foarte rău, că sunt faultat toți, am rupt și o masă, că mi-am pierdut dezechilibru. Înțelegi, toate astea am auzit că am ajuns foarte greu. Așa? Până în... Că ai dat în feng shui și... Am dat în feng shui, am ajuns în dormitor și n-a coborât să vadă ce se întâmplă. Dom'le, ai spart totul pe acolo. Păi de ce n-ai coborât? Păi te-am pus să te îmbeți. Bine, bă, te-am pus să citești cărți fiecare cu al lui. Nu? Da. Plecând în gașcă și plecându-ți să stai în gașcă și să mergi cu băieții, clar că ai mers și pe zona de moto, ai și prieteni și fotbaliști și oameni de afaceri. Care beau mai tare? Nu e dintr-o anumită chestie. Depinde dacă ești consumator, depinde ești consumator. Nu, depinde cum ești tu făcut. Dacă ești consumator, ești consumator, nu ești consumator, nu? Adică există și la fotbaliști oameni foarte serioși și foarte oameni care n-au bun niciodată. Uite, Mircea Lucescu, Hagi, îți dau o groază, și o groază care au băut foarte mult, dar au fost foarte buni jucători. De Hagi, că voi erați cu treaba voastră și el trecea pe lângă voi. Da, dom'le, deci a fost profesionist de mic. Uite, cel mai tare, care a avut-o cel mai tare și a murit de râs și mi-a plăcut, este Cornel Dinu, cu care am băut și așa, și care e atât de... e o chestie, dacă vii în față, vorbește frumos, dacă te dai după colț, te-a făcut varză în continuu. Eu nu pot să mă supăr pe el, că țin enorm de mult, ca fratele meu. Și eram la Nuba acolo și era o groază de lume acolo și am venit, înțelegi? Și el, a venit Serghei, un mare pictor, un mare actor, și m-a făcut mătul la vecin, m-a făcut după draperie. Un rebut genetic. Și m-am întors, băi, ești genial. Adică m-a caracterizat atât de bine. Cum m-ai cunoscut de prima? Da. Deci nu contează. Bine, asta e și tipic românească. În față vorbim... Nu, dom'le, el are niște chestii. Are niște chestii ale lui. Sunt tari de tot. M-am ars odată cu... nu știu cum îl chema pe câine, mâncați așa, că avea un nume câinele, nu Rex. În fine, și mi-a zis, băi, eu nu mai beau, mă duce Rex acasă, că nu mai fac, că nu știu ce, că tot, dar spunea la câine, nu scap acum. Și eu ca dobitoc, bă, dar nu mă duce pe mine că-s mator și niște lepre de lângă mine, bă, vezi că e câinele. Îți plac motocicletele? Ți-au plăcut mereu? Da, dom'le, sunt și în clubul ăsta unde sunt niște băieți foarte mișto. Sunt din toate domeniile, sunt și oameni cu și pictori. Păi așa se spune, că motocicliștii sunt băieți răi, nu mă refer la... Asta a fost povestit pe timpuri, că erau aia Hells Angels, aia care făceau, pe vremea când îmi plăceau mie, într-adevăr, aia spărgeau, că așa au început cu asta, pe afară, prin America, da? La noi nu. La noi ce au făcut? Sunt foarte civilizați, am fost la o groază de petreceri, să mănâncă, să bea un berbec, n-am văzut un scandal sau să ia cineva la bătaie și câteva sute de oameni. Se ajută. Adică dacă mergi la o nuntă la noi în provincie, nu scapi fără 2 scaune în cap sau un pahar dacă nu ești bine pregătit, nu? Deci n-am văzut niciun scandal. De ce, băieți răi? Să merge frumos în echipă, s-a mers la mare, să mai merge și prin străinătate. Lumea să sperie când îi vede tatuați cu toate alea. Cu toate că nu, acum, în perioada de acum sunt tatuat tot. Pe vremea mea, dacă erai tatuat, erai pușcăriaș. Eu m-am tatuat pentru că eu, fiind artist plastic, pe mine m-a fascinat un pictor, înțelegi, care el a făcut, a plecat, Gauguin, se numea, care, de ce mi-a plăcut, în afară de cum picta, mi-a plăcut șmecheria lui. Că el a plecat, era la bancă, om serios cu familie, a plecat în insulă, i-a părăsit pe aia, s-a tatuat, le-a ars pe toate pe acolo până a murit cu vreo 5-6 de sifilis. Ce-i mai frumos să mori când le ars pe alea, nu? Păi de ce râzi acum? Cum vrei să mor? Să mor la șevalet sau pe, în bibliotecă? Să mor în locul lui Cristoiu pe scaun? Sau lui Patapievici cu papilonul ăla? Ce nu mai frumos? Bă, pe final, ce cumpări? Bă, îți lași familia, ți-ai aranjat familia, te duci și mori în glorie. Pe motocicletă vrei să mor? Mor pe ce vrei până la urmă.
Și pe ce îți place? Și ăla picta, așa și ăla era tatuat. Și mi-a plăcut și genul lui de culoare. Eu sunt foarte colorat, dar mi-a plăcut ideea asta de libertate. Că și, uite și acum când am fost în Asia, în mall ăsta, Asia Express, pe mine m-a fascinat cel mai tare prima insulă unde am ajuns. Și toți că ce-ți place, că ce-ți place, ce-ți place. Băi, era ceva gen bine. Acum mi-ar fi plăcut să am vreo 40 ceva de ani și să rămân cu toate alea pe acolo. Colorate. Da, bă, n-aveau niciun fel de treabă, mă, mâncați-aș gura ta. Nu știau că există Putin, că e război, că vine Trump, că vine Ciucă, sau cum îl cheamă pe ăsta acum? Ciolacu, cum îl cheamă pe ăsta? Ciolacu îl cheamă? Păi acum ăsta care ne taie. de cine vorbim. Prim-ministru, cum îl cheamă? Nu Ciolacu îl cheamă, cum îl cheamă? Păi Bolojan îl cheamă. Bolojan, domnule, era să zic acum. Ia mă și gândeam, zic, mă, stai că ăsta a rămas cu pisicile în urmă, da, nu? domnule, că vine Bolojan, că staie, că-ți face aia, n-aveau niciun fel de chestie. Să sculau dimineața, frumos mergeau la pescuit, în aia, aveau coliberele unde asta, n-aveau nici geam, nici aia. Singura chestie a lor, seara aveau, cântau karaoke și cântau karaoke. Și erau ăla, nu știu, era un glas care cânta, nu știu cum îl chema pe ăla. Avea un fel de muzică de alu care cântă. A fost mare, pe toate astea a murit. Son of Jamaica, nu știu cum avea cântat și cum gras așa. În fine, nu știi, e treaba ta. Nu dau seama că nu fredonesc nici bine. Și păi dacă cântam, eram șpis, eram Doina Badea, eram Dan Spătaru. Și acum mă pui pe mine să spun cine era ăla. Și n-aveau nicio treabă. Deci făceau karaoke și dansau cu bărbile așa. Unii mă care... Nu știi. Nu știu, nu-mi dau seama la unde bagi. N-aveau niciun fel de problemă. Stăteau 2-3 fete, neveste, toate le erau acolo. Nu interesa nimic. Ce vrei mai frumos la o anumită vârstă decât așa? Adică să stau acum să-mi fac nervi, să vin să-mi taie la pensia, să-mi mărească, să-mi o scurteze, să mă facă în toate... Ți se pare că oamenii, la noi cel puțin, stau prea mult la televizor? Nu. Și ascultă... Păi, îți spun de ce, pentru că ei au rămas și cred în televizor. Păi ei au rămas de pe timpul ăla, mă. Acum fiecare la televizor apare eu care bat câmpii. Bă, tu îți dai seama că eu dacă candidam, îți dai seama ce... Cine te vota, Serghei? 75% ieșeam, că mi-a făcut Dan Diaconescu când vrea să mă bage în partid, da. În Ardeal, în aia ieșeam și ne-am spus, bă, dar ce v-am spus eu vouă? Și mi-a spus, bă, tu nu minți. Adică asta i-a făcut, că eu am spus și înainte, bă, am avut. Nu ca toți, bă, mamă, n-am avut banane, n-am avut casă, n-am avut făcut. Eu am făcut. Da, dom'le, am făcut, am avut vile, nu ale mele, ale burgheziei roșii, cu piscină, le-am exploatat, le-am făcut, am luat, și atunci am mai văzut că sunt sincer, înțelegi? Dar mă gândeam dacă mă puneam vreo funcție, ce făceam? Ce făceai? La prima ședință unde se consuma să dizolva Parlamentul. Să dizolva Parlamentul, da. Cred că erau numai ordonanțe de urgență. Dar cum o să pun eu, să-mi spună mie unul ce să spun? Eu spun ce am în cap, ce văd eu. Apropo de democrație, suntem într-o democrație, dar nimeni, știi cum e, spunem tot ce ar trebui să audă cineva, nu ce credem. Bă, nu spunem tot. Eu nu înțeleg cum oamenii pot să fie mințiți de atâția ani. Dar cum să te lași mințit? Că hai să zici că ai fost în comunism o perioadă, dar nu mai ești de o grămadă de ce ani. mă interesează că au distrus învățământul, au distrus cercetarea. Bă, nu aveam cercetare, nu mai aveam nimic. Au distrus absolut tot ce mergea. Bă, au distrus turism. Hai, mă, măcar le închidem pe alea, dă-le morți, mă, zic că vine aia de afară, că le-au închis că vreau să vândă el elicii de vapoare, că făceau suedezii și noi, dau un exemplu. Au cumpărat, au închis-o ca să facă mai suedezii. Că au luat rafineria care au dat-o, că i-a zis că așa și că cea mai mare pungă de petrol, care e Marea Neagră, care e americanul, care au zis că nu știu că au cumpărat-o. Și eu ți arăt dovezi că este exploatat de pe timpul lui Ceaușescu. Bă, dar puteam trăi din turism. Puteam trăi din multe. Nu, lasă că nu mai facem altceva. Bă, turism. Munte, mare, delta, lacuri sărate, băi, de rămor la Techirghel și o groază de alte chestii. Să nu poți să faci, bă, eu nebunesc. Eu am făcut batalon de șmeral, mă trimis că Naciu Nicolae de la Los Angeles, de la batalon și la Beiuș. Înțelegi? Și am stat în zona aia acolo și am bătut, că ne dădea afară, e poveste lungă. În fine, deci toată zona aia are apă termală. Deci puteau să facă o groază, 1101 de stranduri. Au făcut ungurii la 20 de kilometri în noi cel mai mare complex unde merg toți românii și plătesc și noi avem tone acolo și n-am putut să facem absolut nimic. De ce? Că suntem cretini.
Câte pârtii putem să facem? Cât munte avem, ce zone frumoase avem. Crezi că nu se vrea sau nu se poate? Păi stai puțin că ăla, pe timpul lui Cârmaciu Nicolae, gândește-te că eu am prins perioadă când, și cu asta închidem pentru că prea mă ții, Așa este. demonstrau românii la mare că nu au loc. Băi, nu știți perioada aia. Deci erau Tuiu, Nechermanu, Gvele, Mele, toți erau numai străini. Brașovul la fel mergea. Ce vindea ăla? Că acum mi-am dat seama. Ăla vindea ce n-au străinii. Folclor. Era nunta Zanfirei în care făceau o nuntă. Și veneau nemții aia cu periniță, cu toate aia, jucau, se îmbătau și calul băran. Toate alea unde, dacă mergeam și eu și Nicu, care aveam relații, Nicu Ceaușescu, ne puneau o masă în care n-aveam loc. Erau popasul Căprioarei. Dar vindeau folclor și mâncare românească, dom'le, țambal, călurșarii. Acum te duci și îți dă dorada. Pe ce morții, mă, te-i faci tu, mă, dorada cum o face la în Italia? Sau îi faci tu pizza cum o face la care e mâncarea lui tradițională? La Poiana Brașov, îți dau un exemplu și am plecat. Veneau nemții cu autocarul, veneau haiducii pe cai, opreau autocarul, îți dai mai, lua pe săsoaicele aia cu găoațele aia mari, care nu le mai ardea nimeni, le punea pe cal și mergea și trăgeau, le punea la un foc. Ce mai șmechei? Făceau un foc cu o pâine, le dădeau o pâine cu o slănină la foc, acolo o puneau, dar îi lua pe fiecare pe cal, îi ducea acolo, trăgeau, îi ducea la cal, așa, rămâneau mulți. Acum, e nimeni în Poiană. Ecou, ce să-i dai? Adică au stricat o chestie care, da, când te duci la negri, te duci când vezi, dansează la cum dansa noastră cu negri, hau. Când te duci, uite, acum am fost în diferite țări, în Maroc, în alea, așa, dansurile tradiționale și în restaurante și în alea, n-a venit să danseze tango la Nisa. Cu dansurile alea, să învârte aia cu rochile aia mari, cu turbanele aia, cu pahare, cu alea, deci îți dă ceva ce nu vezi. E la noi a terminat asta, cu boala asta să fim occidentali. Și să copiem tot ce au alții. Am avut unul dintre cele mai tari restaurante în Mamaia. Cât a fost mazăre, că toată lumea jură, care mergea, acum Mamaia e închisă. Mamaia, efectiv, astă vară că merg acolo, așa am o plajă cu prietenii mei care mâncăm și bem acolo, niște au deschis toate hotelurile. În Mamaia, nene, care nu avea loc. Înțelegi? Și am avut una cea mai mare cârciume acolo și nu exista pește românesc să-l cumperi, să îl dai. Puteai să cumperi de la chelhanale, dar fără bon. Și venea la gara proveniența șalăului. Mi l-a lăsat mama înainte să moară. Avea 3 șalăi, mi-a dat 5 să-i gătesc, s-a gândit că fac eu restaurant, bă, ți dau ție, Serghei, nu-i dai decât la străini. Toți vreau să mănânce un zargan, un guvide, ce mănâncă la noi astea, știi? Nu. Te duceai la metro, găseai dorada, morada, șalău de nămol, păstrăv din țara Bârstei, pe avem păstrăvi. Era pe vremea mea să mânca păstrăvul ăla în coaje de brad, n-ați prin voi, era o nebunie, nene. Nu mai există brânza în coaje de brad, deci la noi s-a terminat totul. Îți mulțumesc. Facem așa, eu îți mulțumesc și tu faci finalul. Ce final? Nu mai mă chema pe aici, că e distanța foarte mare și București plin de gropi. Mulțumesc frumos, V-am pupat Serghei. și dacă fac finalul frumos acum, vizitați, este cel mai mare showroom care l-am văzut de motociclete. Ți-a plăcut la noi? Bă, n-am văzut în viața mea să ai toată gama asta, plus că am văzut bicicletele alea electrice care sunt... Dar nu mi-aș lua, că eu merg cu bicicletă la Znagov și soția mea, că merge 10 km pe zi, așa, dar asta e și electrică, dar asta cred că ar fi foarte bună în București, dacă n-ar fi gropi. Pa, v-am pupat! Mulțumim frumos, Serghei!